Familia Sterb se ține de Șoti. Mai exact, Iancu și sora lui Ileana, împreună cu soțul acesteia, au făcut o provocare chiar în curtea casei. Cea care a spart gheața a fost Ileana Sterb, care trebuia să fie agățată de un stâlp. Zis și făcut, Iancu și soțul Ilenei au luat-o pe aceasta și au imobilizat-o la stâlpul cu pricina. Ileana s-a panicat, însă micuța Carla a izbucnit într-un râs molipsitor când și-a văzut mama în ipostaza respectivă. Bun, avem o lucrare foarte mare aici la... Sau agățăm pânăra de stâlp. Hai să luăm amândoi. Stai, prinde mâinile. Așa. Nu lasă. Acum dă-te jos. Dă-te jos. Vă lasă. Următorul a fost Iancu, care a vrut să se convingă dacă chiar nu te mai poți da jos fără ajutor. Ileana și soțul l-au ridicat și spre mirarea lui a realizat că sora Ileana a avut dreptate. Toate aceste scene au făcut deliciul privitorilor, în special al micuței Carla, care s-a amuzat copios de joaca lor. Ia pune-mă pe mine! Ce râde! Hai, mă, hai bă, ajută-mă că ăsta nu poți să ridic! Hai! Hai, stai, gărmabri! Gata! Gata! Gata, gata! Nu, dă-te jos! Dă-te jos! Nu mă mai pot ajuns! Dă-te jos! Bă, nu te mai pot da! Dă-te jos! Nu mai poți, dă-te jos! Uite, Carla, aș ajuns! Ți-mă, ți-e pe spate! Gata! Hai, ce tare asta! Râde-te de unul și pune-l așa! Nu te mai poate da jos! A, ce tare! Hai, Carla, vrei și tu, dragă? Da! Experiment trecut cu brio.